Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. În această săptămână am căutat să te pregătesc pentru această proteină, ca să zic așa, care va fi poate 2 zile, 3 zile, despre acest aspect, despre viața Domnului Iisus, despre care se vorbește puțin. Am luat timp înainte să-ți arăt și aș fi putut continua zile, cel puțin o săptămână, să-ți dau exemple cum multe lucruri care le acceptăm, le spunem, nu luăm timp să ne uităm la Duhul care este în spate, la contextul și de unde cu adevărat provine. Pur și simplu ne uităm la aparență, la structură, la o învățătură, dar nu căutăm neapărat să vedem ce Duh este în spate și care este scopul până la urmă. Aș fi putut să continui, dar aș vrea să ajung la acest punct. Și o să vezi, are foarte multe legătură cu ce am început să vedem în ceea ce privește viața lui Samson. Și anume ce s-a zis înaintea lui. Și că și despre noi s-a spus. La un moment dat o să vei imediat face legătură. Dar mergem pas cu pas. Sunt 4 evanghelie care descriu același persoană. Matei, Luca, Marcu sau Matei, Marcu, Luca și Ioan. Și fiecare din aceste evanghelie, de fapt, deși vorbesc despre aceeași persoană, vorbesc despre laturi diferite, aspecte diferite a această persoană. Matei îl prezintă ca împărat. Marcu îl prezintă ca slujitorul sau prorocul. Ioan îl prezintă ca Dumnezeu. De aceea Ioan nu începe cu genealogii. Începe direct, la început a fost cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Pentru că prezintă latura dumnezeiască. Și Luca prezintă umanitatea lui. Un lucru despre care se vorbește foarte puțin despre Domnul Iisus este latura lui umană. Și azi, mâine, vei înțelege de ce fac această declarație. Cu siguranță auzim, da, Domnul Iisus era Dumnezeu, s-a întrupat, era om și așa mai departe, dar nu mergem în implicațiile mai adânc ce înseamnă că era om. E un lucru care trecem așa de suprafață. De exemplu, am stat ani de zile în biserici, nu o să zic biserici, o să zic biserici, că am fost dus la biserica de când aveam 3 luni. Dar nu am auzit, nu mi-amintesc să fi auzit că cineva să-mi spună, de exemplu, asta dacă ești prea religios, o să fie un pic dur pentru tine să auzi asta, dar este realitate și îți voi dovedi asta chiar și prin Scriptura. Nu că n-am auzit. Cineva să vină să-mi spună, ok, știi, Iisus, Domnul tău, faptul că era om înseamnă după ce s-a născut, a trăit o bună perioadă de timp
fără să știe că El e Fiul lui Dumnezeu. Deja am șocat pe unii dintre voi. Dar respiră, respiră. O să citesc asta din Scriptură. Respiră. Și este normal că nu prea ne uităm atent la umanitatea lui. Nu este un păcat. Și este normal. De ce? Pentru că suntem copleșit de divinitatea lui, de Dumnezeirea lui. Ne uităm la el ca Dumnezeu nostru și Mântuitorul nostru. Și este normal că nu ne este confortabil chiar să ne gândim la el ca un om. Zicem asta pentru că știm că se întrupăm, dar la fel cum zicem multe lucruri doar pentru că le vedem că sunt acolo, dar nu mergem neapărat în implicațiile adânci a ceea ce afirmăm. Luca prezintă umanitatea lui. De aceea Luca ia timp să vorbească despre împrejurările, nu doar cum s-a născut Isus, dar și cum s-a născut verișorul lui, Ioan Botezatorul. Doar în Luca vedem în Ghețiman că el este într-o intensitate așa puternică în rugăciune, încât a apărut un înger să-l întărească. Nu vei găsi asta în Marcu, nu vei găsi asta în Matei, nu vei găsi asta în Ioan. Pentru că umanitatea lui a făcut că, deși fiind Fiul lui Dumnezeu, în acea bătălie mare, a avut nevoie să fie întărit. De ce? Era om. De fapt, aceste 4 evanghelii nu sunt decât, sunt și reprezentate de aceste fapturi cu 4 fețe. Fața de leu, care reprezintă împăratul, fața de boul, care reprezintă cel care muncește, slujitorul. Domnul Iisus zice, Tatăl meu lucrează, dar și eu lucrez. A venit ca să slujească, să lucreze. Avem fața de om și avem fața de vultur. Om este clar, reprezintă umanitate, vultur reprezintă Dumnezeirea. Umanitatea Domnului Iisus Hristos. Umanitatea Domnului Iisus Hristos. Și o să zic asta din nou. E de înțeles că nu prea ne uităm la umanitatea Lui. Pentru că suntem copleșiți de slava Lui. Suntem copleșiți de Dumnezeirea Lui. Și totuși, dacă Dumnezeu ia timp să ne prezinte și umanitatea Lui, există anumite motive. De ce întâlnesc așa mult creștini? Când atunci le dau exemplu Domnului Iisus Hristos, ei îmi spun, el e Iisus, e Fiul lui Dumnezeu. Și deși le dau un exemplu, nu despre la început era cuvântul, nu. Le dau un exemplu când Domnul Iisus era pe pământ ca om. Și totuși exact același persoană, aceeași copil lui Dumnezeu. O să spună, da, Iisus Hristos era și om și Dumnezeu, da, era și om. Dar când îl dau ca exemplu, nu. El e altă categorie. De ce? Pentru că ne uităm mai mult la Dumnezeirea lui și foarte puțin la umanitatea lui. Hai să mă întorc la ce am zis mai devreme. Că Iisus, ți-am zis o să-ți arăt din Scriptură. Domnul Iisus a avut, pentru că era uman, te întreb, de exemplu, când s-a născut în Iesle, știa că era Mesia? Hai să vorbim, adică, hai să vorbim. Când era în Iesle, știa că era Mesia. Când Irod cauta să-l omoare, a trimis, el era conștient?
a venit înger la Domnul Iisus în stare de când era bebeluș, sau îngerul s-a dus la Iosif și a zis, ia copilul și fuge în Egipt. Sau când Domnul Iisus s-a născut, vorbea deja? Pentru că era Fiul lui Dumnezeu, imediat știa, nu știu, ebraică sau ce vorbea deja. Nu și nu și nu. Îmi pare rău să te dezamăgesc. Plângea, era un bebeluș. Pentru că o ființă umană. Ce era diferit și extraordinar de special? Nu era păcat atins de păcat, cum tu și eu suntem când ne naștem. Ceea ce e o mare diferență. Și totuși nu schimbă faptul că nu s-a născut, nu a ieșit direct din burta Mariei și a zis, ok, sunt Mesia, am venit, ok, bun, unde este Petru, o să mă duc să-l caut și încep să fac ucenici. Nu, nu, nu și nu. Pentru că nici nu știa să vorbească, nici nu știa cine e. Era exact ca un bebeluș care se naște. Și mă duc undeva cu asta, mă duc undeva cu asta, mă duc undeva cu asta. Dar asta e un pic răbdare, dar repede să citesc un text ca să potolesc unii dintre voi care deja ați sărit în sus. Isaia 7, 14-16. De aceea Domnul însuși va da un semn. Iată, fecioară va rămâne sarcinată. Ok, aici, slava lui Dumnezeu, nu există două cazuri în Scriptura din asta. Deci știm clar despre cine este vorba aici. Va naște un fiu și va pune numele Emanuel. Dumnezeu este cu noi. Există vreo îndoială despre cine este vorba aici? Bineînțeles că nu. Ok. Și uite ce se spune despre fiul care va naște. Versetul 15 zice așa. El va mânca sămânța și miere până va ști să lepe de răul și să aleagă binele. Ai. Ok, hai să mai citesc asta. El va mânca sămânța și miere până va ști să lepe de răul și să aleagă binele. Ceea ce este valabil pentru orice copil care se naște. Există o perioadă unde nu știe să lepe de rău de bine și în perioada aia nu este condamnat pentru că este inocent, nu știe. Și cuvântul lui Dumnezeu zice, Fiul lui Dumnezeu născut din Fecioară nu scapă de acest principiu pentru că și el e om din moment ce s-a născut de o femeie. Dacă nu vrea să fie om, putea să coboare direct de sus acolo. Dar dacă a stat câteva luni în pântecele unei femei și s-a născut, este om. Sper să nu degeaba început să prezint cele patru laturi, da? Faptul că, de exemplu, acum o să insist asupra umanitatea lui, nu înseamnă că neg Dumnezeirea lui. Zic asta ca un disclaimer, să fie clar. Adică unii puncte. Bun, deci este uman. Deși lui și el a trecut într-o perioadă unde nu știa să lepe de rău de bine, ca orice copil. Și în acea perioadă nu poți să-mi zici că el știa că era Hristos Mântuitorul lumii. Nu știa. Ok. Vorbind mă întorc acum. La, deja 14 minute. Mă întorc acum la... Și o să închei, continui mâine. Mă întorc acum, de exemplu, la Duhul care este în spatele unei învățături. Orice învățătură care în mod subtil sau în mod direct ți-l prezintă pe Domnul Iisus
ca un superman. Adică mă refer ca un om, dar de fapt care nu e om. Ca un om care de fapt are supraputeri. Duhul care este în spate, toate aceste învățături, scopul acestui Duh este foarte simplu. Este să te convingă că tu nu ai cum să fii ca El. Pentru că El nu e chiar așa om. Hai să folosesc un alt cuvânt, ca și cum se spune, e din altă planetă. Creierul lui e de aur, nu e de celule, să zic, cerebrale cum ai tu. Inima lui e de diamant, nu e de carne cum ai tu. Și atunci, pe cum să fie ca el? Nu se poate. Deci, Duhul care este în spate, orice învățător care neagă umanitatea lui Hristos. Și sunt anumite lucruri care le spunem așa ca slogan. De exemplu, când Biblia zice cel care neagă că Hristos a venit în trup este Duhul Anticristului. Noi credem doar se refer să zicem, ok, eu cred că Iisus a venit în trup. Gata, ok, deci am scăpat de test. Dar nu, trebuie să mergi mai adânc. Ce înseamnă că a venit în trup? Înseamnă că s-a născut de o femeie, a fost copil, a avut o perioadă unde nu știa să deosebească binele de rău, a avut o perioadă unde nici nu știa că El este Mesia. Asta înseamnă a veni în trup. Adică a luat calea fiecare ființă umană. Asta nu negăm Dumnezeirea Lui, dar a nega umanitatea Lui sau a ignora umanitatea Lui ne duce la comportamente care sau la crezuri, la convingeri care, deși zicem, suntem ucenicii lui Hristos, suntem ucenicii lui Hristos, dar în adâncul inimii noastre, mulți zic, nu, n-am cum să fiu ca El, pentru că El nu era om. Până la urmă era supra-om. Sper că mă fac înțeles. Nu e vorba să negăm Dumnezeirea Lui. Că nu facem, adică creștinii nu fac asta. Dar negăm umanitatea Lui. De exemplu, când ți-am zis, a fost o perioadă unde nu știa că El era Hristos. Ai fost șocat. Sau unii poate chiar s-au supărat. Exact aceleași persoane, dacă o să zic, Iisus a venit în trup, zic, da, a venit în trup, dar care sunt implicațiile că a venit în trup? Hai să zic implicațiile. A fost bebeluș, când s-a născut, nu știa să vorbească. A plâns, a băut lapte, a fost hrănit, a trebuit să crească. O perioadă nu prea știa ca orice copil. Ești conștient că există, dar un bebeluș nu are conștiința unui adult. Bebeluș știe doar, mi-e foame, plâng. Mi-e sete sau mi-e cutare, dar nu are conștiința unui adult. Deci putem zice ușor, da, credem că Iisus a venit în trup. Dar când e vorba, de exemplu, să intrăm în ce implicații, unii, de exemplu, sunt ofensat. Pe de ce sunt ofensat? Înseamnă când ei zic Iisus a venit în trup, e doar un slogan. Nu înțeleg implicațiile. Și din nou, orice învățătură care neagă că Iisus a venit în trup, e de la Anticrist. Duhul din spate nu e de la Dumnezeu. Nu ai cum să mergi după un model care tu ești convins că modelul respectiv e de altă planetă, e de altă natură. Și totuși Pavel n-a avut nicio problemă să zică calcați pe urmele mele, precum și eu calc pe urmele lui Hristos. Cum Pavel putea să calce pe urmele lui Hristos dacă Hristos
era de pe altă planetă. Nu, era om. Într-adevăr, cu o mare diferență, zic asta din nou, fără păcat. Dar om. Când înțelegi asta, vei înțelege de ce unii copii născuți din nou uneori se comportă ca bebeluși spiritual. Vei înțelege că este normal. Și că au nevoie de lapte. Nu, despre asta o să vorbesc mâine. Mă opresc ca să nu fiu lung. Dar reține. Mai citesc din nou versetul ăsta pentru cei care poate v-ați supărat. Citesc versetul ăsta și vă las să meditați. Sau gândește-te așa. Dacă tu zici nu, era Dumnezeu în trup, deci chiar bebeluș, sigur avea deja putere. Pe atunci, de ce Dumnezeu să spună îngerului, ia copilul, duce în Egipt? Ar trebui să-l lasă acolo. Și nu să zică, nu, el fiind Dumnezeu întrupat, când o să vină aia soldat, vor ieși din ochii lui niște fulgeri și o să omoară toată armata. Așa citim în Scriptură. Faptul că înger a venit la Iosif și a zis, ia copilul și fuge. Copilul era fragil. Era vulnerabil. Hai să nu citim Scriptura cu ochelar religios. Dar să vedem exact ce acolo. Hai să mai citesc textul ăsta din Isaia. Că unii să nu mai fie supărat. Isaia 7, 14 cu 16. De aceea Domnul însuși vă va da un semn. Iată, fecioara va rămâne însărcinată. Va naște un fiu și va pune nume Emanuel. Dumnezeu este cu noi. El va mânca sămânța și miel până va ști să lepede răul și să aleagă bine. Dumnezeu să te binecuvinteze.